este prima parte de răspuns. A doua parte de răspuns pentru partea de pensionari. Dumneavoastră folosiți cuvintele și le rotiți așa cum vă convin. Ziceți că guvernul nu vrea să crească, dar de fapt crește. Deci, pensiile vor crește cu 5,2-5,3% anul viitor. Asta este mesajul corect pe care trebuie să-l dați. Deci, în loc să spuneți, așa cum afirmați pe post, cu burtiere mari și cu litere de 40, că guvernul îngheață pensiile, spuneți ceea ce orice om normal din această țară va spune, și anume că pensiile cresc cu 5,2% și că acest guvern va pune în practică această creștere pentru că actul normativ este pregătit pe baza legislației în vigoare. Mai departe, ce interpretări veți vrea să faceți dumneavoastră cu privire la evoluția pensiilor este interpretarea dumneavoastră și a politicii dumneavoastră editoriale. Eu ceea ce vă spun este ce trebuie să ajungă la oamenii din țara asta. Pensiile cresc 5,2-5,3% și în mod evident că discutăm aici de ajustări ale pensiilor care pot merge într-o singură direcție și anume a crește în perioada următoare. Așa cum am avut în acest an o creștere a indemnizației de pensie pentru categoriile sociale, așa vom vedea probabil și în anul viitor pe măsură ce economia va permite creșterea economică transmutată în buzunarele oamenilor. Acest guvern nu poate să facă promisiuni pentru anul viitor pentru că este un lucru complet aiurea. Noi, în primul rând, bugetul vom pregăti într-o formă preliminară, dar cei care îl vor adopta vor fi bugetul și guvernul și respectiv parlamentul viitor. Deci orice fel de insinuare cu privire la modul în care va evolua politica de pensii este o pură speculație. Și acest lucru este lucru pe care îl faceți de ceva vreme. Vă raliați astfel la o tentativă de a minți populația și a ține-o dezinformată, cu care nu pot să fiu de acord. Și vă mulțumesc că mi-ați dat voie să spun public aceste lucruri și sunt curios dacă aveți această minim respect pentru a da aceste lucruri pe care le-am spus integral pe post. Dacă veți face lucrul acesta, măcar voi înțelege că în al 12-lea ceas vă veți diferenția de mocirlă. Altfel, vă asumați aceeași etichetă pe care ați mai auzit-o în spațiu public. Vă mulțumesc, am încheiat conferința de presă.